Și am revenit. Colegul meu tocmai mi-a făcut semn că am reintrat în direct, că suntem din nou în fața dumneavoastră celor de acasă, pentru că am spus și mai devreme, ne urmăresc cu foarte mare atenție și sunt sigură că vor avea foarte multe de învățat din această emisiune. Sperăm să fie constructivă emisiunea. Eu vreau să vă întreb acum, dacă o pacientă ar veni la dumneavoastră în cabinet și are fața lăsată, ce ați putea face în privința aceasta? Sunt foarte multe cauze. Multe persoane, din cauză că au slăbit foarte mult, volumele de pe față sunt schimbate. Și atunci una din opțiuni este revolumizarea feței pentru restabilirea zonei pomeților. Se poate face cu grăsime proprie, se poate face cu acid hialuronic. În cazul în care este un exces de piele, pielea este foarte multă, a slăbit foarte mult sau din cauza unor factori genetici de la fumat, de la soare excesiv, sunt persoane care au un exces de piele pe față. Din păcate, să volumizezi excesul acela de piele va arăta ca o persoană din Star Trek, ceva anormal. Și atunci este o combinație de restabilirea volumelor, o altă procedură de repoziționare a volumelor, pentru că de multe ori partea de grăsime care avem pe pomete este căzută. Și atunci o reajustare și o repoziționare restaurează acel aspect de tinerețe și de odihnă a feței, în cazul în care este excesul foarte mare. Trebuie să găsim unde este. Dacă este sub ochi, se face operație de blefaroplastie. Dacă este pe față și totul atârnă, se poate face un lifting facial, operație în care se repoziționează mușchii și grăsimea și se îndepărtează excesul de piele. Mi s-a întâmplat vreodată ca o pacientă să vină în cabinet și să-și schimbe cu totul fața? Vreau și ploape, vreau și nas, vreau și buze, vreau tot, vreau să remodelez toată fața. Sunt foarte multe paciente care în primă etapă vin cu o problemă care este mult mai supărătoare, să spun așa, și ulterior, căpătând încredere, întreabă dacă se mai pot ajusta anumite lucruri și în mod normal încercăm să îi facem un plan de tratament. Se pot face ca la american, intri în operație dimineața, ești seara complet operat. Totdeauna încerc să conving persoanele pentru că, deși aparent scap cu o singură operație mare, recuperarea va fi mult mai nevoioasă. O să simți că ești bătut de tren. Și atunci încercăm să etapizăm. Rezolvăm problema care a denat-o cel mai tare, după care încercăm să ajustăm și restul problemelor. Se pot face și buzele ulterior, pentru că de multe ori, în momentul în care, spre exemplu, a fost o persoană care mi-a venit în cabinet după niște tratamente îndelungate cu medicamentoase, a rămas fără volum pe față, totul era căzut, arăta, deși avea o vârstă în jur de 36, arăta cam 48-49 de ani, ceva de genul. Și am explicat, în prima fază ar trebui făcute ploapele, pentru că ochii, când vorbești cu o persoană, te uiți prima oară în ochii persoanei respective. Și atunci, dacă ochii nu sunt odihniți și sunt cu pungi și cu exces de piele, ar trebui arată... să-mi acopăr fața acum. Încă n-aveți probleme așa de mari. Și atunci i-am restabilit zona prin blefaroplastie. Ulterior i-am explicat că ar fi nevoie de restabilirea unor volume pe față, i-am refăcut pomeții, i-am pus puțin contur în buze pentru că buza de sus începuse să aibă o formă destul de îmbătrânită, fără volum, și ulterior am mai făcut niște tratamente pentru toată pielea pe față, este vorba de peeling chimic care se poate face sau mezoterapie, prin care în peeling se îndepărtează straturile superficiale și pentru a rearanja prin stimularea colagenului ulterior aspectul pielii de bebeluș pe față. Și se mai fac prin mezoterapie injecții cu un cocktail de vitamine, aminoacizi, antioxidanți, care sunt de fapt materia primă a celulor pentru a produce colagen. Și atunci, chiar dacă noi în alimentație e destul de sănătoasă, o mare cantitate de substanțe care ar fi necesare pentru producția de colagen și restabilirea calității pielii, nu ajunge unde trebuie. Și atunci noi, prin injectare, reușim să aducem un aport în plus.
Este un tratament care se face în mai multe etape. Sunt multe persoane care au impresia că nu se întâmplă nimic cu fața lor, pentru că nu este ca o toxină botulinică sau un acid hialuronic în care rezultatul este aproape imediat. Aici trebuie așteptat. Este un proces lent pentru că e producția celulară. Noi nu facem decât aducem mâncarea pentru celule. Și trebuie să avem răbdare și dacă stai toată ziua în oglindă, niciodată nu o să vezi diferența, din păcate, dar pe termen lung ajută foarte mult. Deci, la orice vârstă, poți reveni la acea piele de bebeluș prin mult tratament. Da, contează foarte mult, asta spun tuturor care intră la mine în cabinet, nu înseamnă doar toxină botulinică, acid hialuronic sau operație din când în când. Contează foarte mult ceea ce face fiecare acasă. Trebuie folosită și creme de hidratare, sunt creme care ajută pentru restabilirea calității pielii. E un proces pe termen lung pe care persoana trebuie să o continue acasă pentru a avea un rezultat stabil. Nu, o floare nu se face primăvară, din păcate. Trebuie să facem ceva pe termen lung și pentru noi. Chiar dacă efectele cu o cremă, spre exemplu, nu este foarte evidentă, dar în timp ajută foarte mult. Vreau să vă întreb dacă după operație pacienta trebuie să folosească un anumit masaj în zona nazală sau să-l lase exact așa cum a plecat din cabinet, să nu-i facă niciodată nimic. La operația de rinoplastie, în general, este necesar un masaj. Noi reducând doar partea de schelet interior, e ca și cum ai avea o șosetă 44 și ai ajuns la 38. Trebuie să strângi cumva pielea respectivă și prin masajele respective o faci o reîntindere a pielii pe față. Ajuți foarte mult să se modeleze, pentru că nasul, după ce îl modelezi, este în proces de vindecare. Un proces care durează complet un an de zile. În perioade în care noi nu putem interveni decât prin masaje, prin exterior. Anumite creme exact, care putem ajută? Exact, să desumple mai repede nasul, se modeleze, trebuie presat, pentru că cicatrizarea, din păcate, ne poate compromite un rezultat, care în prima fază ne arată foarte bine și ulterior, dacă nu îl ținem sub control, avem probleme. De asta și multe pacientele, când văd că nasul, simt că ar vrea să devieze într-o parte sau în alta, chem săptămâna la cabinet să fac eu masajul, să fiu sigur că îl ținem pe loc cum am vrea noi, cum a fost în prima fază. În general, dacă persoana respectă ceea ce îi spun eu, se va bucura pe termen lung de rezultat. După o intervenție chirurgicală în zona feței, pacienta mai poate folosi make-up imediat după sau are o restricție în ceea ce privește? Este o restricție. Acum depinde de tipul make-up-ului și depinde de procedură. O procedură chirurgicală făcută la nivelul feței, este important ca zona, până nu se scot firele, până când nu se vindecă complet cicatricea, e bine să evite orice substanță chimică care poate duce la o alterare a cicatrizării sau să ne facă complicații ulterioare. Și atunci recomand creme care sunt speciale pentru ajuta restabilirea formei prin reducerea umflăturilor. Sunt creme pentru hidratarea pielei, pentru că pielea este cu suferință după procedură. E de evitat soarele, este foarte important, pentru că soarele pe de o parte ne face bine, pe de alta nu ne face bine și latent distruge colagenul. În zona operată e ca și cum ai sta la... ești deja umflat, ai fost ars de soare și mai te pui încă, mai stai încă două zile să te coci bine. Mai stai încă încă n-a prins soarele cum trebuie pe piele. Important să avem puțină grijă ca să avem un rezultat care să ne placă în timp. Dacă pacienta nu urmează instrucțiunile dumneavoastră, se poate ca cicatricea să fie vizibilă? Din păcate, orice tăietură atrage o cicatrice. Cea mai importantă, pentru că am întâlnit foarte multe cazuri care au venit de la diversi colegi la mine și plângându-se, uite ce cicatrice, cum a cusut doctorul respectiv. Din păcate, am nu întrebat este pacienta. Vina medicului. Exact. Am întrebat cum arăta cicatricea după operație în prima două săptămâni. A arătat foarte bine, era ca o dunguliță foarte fină și acum este cât degetul de groasă. Asta, din păcate, nu este vina doctorului. Este vina pacientului. Este neapărat a pacientului, este vina vindecării pe care o are. Asta este programată genetic, fiecare vindecă mai frumos sau mai urât. Oricât de frumos ai coase, oricât ai avea grijă de țesuturi ca să le protejezi,
dar intervine foarte mult în vindecarea biologică pe care o are fiecare. Și asta ne poate atrage niște compromitere ale rezultatului final. În chirurgia plastică încercăm să ascundem pe cât posibil cicatricile în diverse cute, în diverse zone, ca să nu fie vizibile. O cicatrice rămâne. Persoanele care au o vindecare foarte bună poate să rămână o dunguliță foarte fină, ca și cum s-ar duce firul la ștrambi. Sunt persoane care vindecă, chiar dacă în prima fază a arătat extraordinar cicatricea, în două luni poate să facă o cicatrice cât degetul de groasă. Încercăm cu creme, cu injecții, ca să le minimalizăm formarea acestor cicatrici, dar din păcate nu putem mai mult de atâta din cauza vindecării pe care o are fiecare. Sunt variante în care, de multe ori, pentru un rezultat estetic, e nevoie de multe cicatrici. Mai avem un invitat în emisiune. Tot timpul avem câte un invitat, așa, nepoftit, să spun eu așa, dar nu e nicio problemă, noi ne acomodăm foarte repede, ne împrietenim. Poate are vreo întrebare să ne pună. Da, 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 are, cred că vrea o operație estetică, acea găzuliță mică care tocmai ne-a întrerupt. Eu vreau să vă continuați, vă rog. Problema, de multe ori, pentru un rezultat estetic foarte bun, de multe ori e nevoie de foarte multe cicatrici. Și atunci, neștiind cum pacientul vindecă, de multe ori propun să facem etapizat. Chiar dacă poate, după prima operație, rezultatul nu este cum ni l-am dorit amândoi, este de multe ori și vindecarea care ne ajută puțin. Și atunci, nu sunt adeptul multor cicatrici. În general, încerc să fac prin cât mai puține cicatrici un rezultat, care de multe ori, dacă este o vindecare proastă a cicatricilor, va fi mai bun decât un rezultat perfect ca și formă, în schimb cu niște cicatrici absolut îngrozitoare. Dacă cineva vine la dumneavoastră cu o cicatrice din copilărie, spre exemplu, și este într-o zonă vizibilă, ați putea face ceva în privința aceasta? Contează foarte mult istoricul cicatricii. Dacă cineva îmi spune că a avut o cicatrice care n-a fost cusută sau a fost cusută mai puțin frumos sau s-a vindecat cu probleme, fiind și în copilărie, prin creștere s-au apărut niște modificări la nivelul cicatricii, atunci putem încerca să rescoatem cicatricea și să o recoasem frumos și să intervenim activ. În momentul în care cineva a avut o cicatrice după o intervenție în care s-a cusut frumos, totul a mers perfect, fără nicio complicație, de multe ori nu am cum să îmbunătățesc, pentru că m-am transformat într-o altă cicatrice care de multe ori este mai urâtă decât prima. Dacă e o cicatrice care este încă activă, rozalie, violacee, se poate interveni prin diverse creme, geluri, mici injecții ca să o aplatizăm, să o facem frumos, sau laser și așa mai departe. Dar dacă pacienta vine cu o cicatrice din copilărie care nu este bazată pe o intervenție chirurgicală, a căzut, s-a lovit și are o cicatrice foarte mare, vizibilă, în privința asta ați putea face se poate, ceva? Se poate încerca rescoaterea cicatricii, sutura frumoasă a zonei respective și urmărită cicatricea, în cazul în care dorește să-și modifice forma, să o preluăm din timp, să încercăm să o facem cât mai frumoasă prin intervenție activă, să nu lăsăm să stea, se vindece iar de la sine cum a dorit ea. Ați întâlnit astfel de cazuri până acum? Sunt destul de multe persoane care s-au adresat cu cicatrici. Unele dintre ele le-am spus că le pot ajuta, din păcate altele doar să îmbunătățim aspectul cicatricii, nu complet. Deci sunt unele cazuri în care nu se poate reface complet, din păcate. Din păcate nu. Dar în privința unei arsuri care a rămas, s-a vindecat, dar zona... Nu arată foarte bine. Exact. Depinde foarte mult de suprafața arsurii. Dacă arsura nu este foarte mare, sunt niște proceduri speciale în care se montează ca niște baloane sub piele, prin care se întinde pielea sănătoasă din jurul cicatricii, urmând într-un alt timp să scoatem cicatricea și să întindem pielea care am obținut-o nou, să facem o cicatrice mult mai fină și mai drăguță decât ce a avut înainte. Am înțeles. Vreau să vă întreb dacă până acum ați întâlnit un caz foarte complex din punct de vedere estetician. Sunt în cadrul, colaborez oricum cu în Brașov, cu un spital de multidisciplinar, în care sunt foarte multe cazuri, nu neapărat de estetică, complexe, în care încercăm să, pentru că chirurgia plastică înseamnă și chirurgie reconstructivă. Sunt persoane cu diverse tumori care sunt extinse și atunci intrăm o echipă multidisciplinară, fiecare își face partea lui. Ei își fac parte de
morală, eu mă apuc să închid defectele, să aranjez zona, să o restabilesc. Sunt, de obicei sunt mult mai complexe decât o operație estetică în sine și cu riscuri vitale foarte mari. Vreau să vă întreb dacă cineva, că tot veni vorba de o tumoare, are o tumoare, o tumoare în zona gurii, buzei, de sus. Cunosc pe cineva care are o asemenea problemă și vreau să vă întreb dacă se poate, se poate face ceva în privința asta. Absolut. Dacă, în primul rând, trebuie văzut dacă este vorba de o tumoră benignă sau una malignă sau cu potențial malign. Depinde de extensia tumorii. Sunt de multe ori... trebuie făcut o rezecție a zonei respective cu limită de siguranță oncologică și ulterior se reconstruiește. Rezultatul estetic va fi unul bun. Nu va fi perfect pentru că nu poți să pui același țesut acolo, dar din zonă vom încerca să remodelăm toată structura, să arate foarte bine. Dacă este, mai ales dacă este vorba despre o tumoră cu potențial sau malignă, în care trebuie să primeze partea de supraviețuire, în care limita pe care o trebuie să o iei e destul de mare, reconstrucția zonei va fi, va arăta bine, dar nu va fi ca și când ai scoate o tumoră benignă în care limita este mai mică și poți să faci altfel local, să arate mai bine. Curiozitățile mele ar tot continua, dar din păcate emisiunea noastră a ajuns la final. Eu vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de noi. Mulțumesc de invitație și mi-a părut foarte bine că am ajuns aici, o zonă foarte însorită, un pic cam cald pentru mine acum am îmbrăcat așa. Țin să vă mulțumesc din suflet că ați dat curs invitației noastre și sper că v-ați simțit foarte bine la noi. Vă rog să vă prezentați din nou pentru cei mulțumesc de acasă. Doctorul Costencu Adrian, chirurg estetician în Brașov și Olanda. Îl puteți găsi pe domnul doctor pe pagina dânsului de Facebook sau pe site-ul său oficial. Din păcate, emisiunea de astăzi a luat sfârșit. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de noi și vă aștept și săptămâna viitoare într-o nouă ediție. Vă doresc un weekend plăcut în continuare!